Încă din pandemie a fost luată decizia suspendării ședințelor în plen. De 4 ani, la Târgu Jiu, consilierii municipali se întâlnesc pe calea undelor și tot așa votează și proiectele. Primarul Marcel Romanescu susține că în acest fel au trecut foarte multe proiecte care au contribuit la dezvoltarea municipiului. Am întrebat consilierii locali. La vremea aceea, inclusiv jumătate dintre consilierii Partidului Social Democrat, care nu mi-erau colegi, au preferat aceste ședințe online. Din punctul meu de vedere, sunt mult mai benefice pentru toată lumea. Și pentru dumneavoastră ca și consilieri, pentru că poți să votezi de oriunde te afla, da? Chiar dacă nu poți să te prezinți fizic, pe de altă parte și pentru autoritatea publică locală, pentru că în comparație cu primul meu mandat, de data aceasta s-au adoptat de 3 ori mai multe hotărâri de Consiliu Local, ținând cont de faptul că marea majoritate a acestor proiecte au privit finanțele europene, iar acolo nu te poți juca. Atâta timp cât termenele sunt de 3 sau 5 zile până la momentul comunicării modificărilor impuse de către organismele europene, nu poți să spui că nu le-ai putut trimite în 5 zile, că din acel moment ești descalificat și nu mai poți obține finanțarea necesară. Și de aceea, vă spuneam, numărul de proiecte de hotărâre adoptate în ședințele de Consiliu Local a crescut considerabil. Marcel Romanescu a declarat că aleșilor le este mai comod să participe la ședințe prin intermediul internetului și a precizat că în cazul în care se revine la întruniri cu prezență fizică, participarea ar fi una destul de mică. Dacă mergem în ritmul în care am plecat în ultimii 4 ani de zile, este aproape imposibil ca să ai 21 de consilieri prezenți la ședințe cu prezență fizică, în condițiile în care avem cel puțin 5 ședințe pe lună. Nu una, așa cum se procedează în general la alte autorități publice locale, noi am avut în medie 5 ședințe în fiecare lună. Gândiți-vă că, și la ore diferite, gândiți-vă că o parte dintre colegii noștri chiar își desfășoară activitatea. Alți politicieni însă consideră că prin organizarea ședințelor de Consiliu Local în format online este îngrădit accesul publicului. Din 2020 nu se mai întâmplă acest lucru, nu mai este prezența fizică. Pentru a cetățenii a vedea și a ce se dezbate în cadrul ședințelor Consiliului Local, este normal ca prezența consilierilor să fie fizică și, bineînțeles, cu o participare și din partea cetățenilor. Liberalii gorjeni au declarat că vor milita ca viitoarele ședințe de Consiliu Local să se desfășoare cu prezență fizică și nu în mediul online. Primarul Marcel Romanescu le transmite că și în cazul în care se va reveni la desfășurarea ședințelor în plen, vor fi puse seara și nu dimineața.